Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Preacuvioși, preacucernici părinți, preacuvioase maici, iubiți credincioși, astăzi biserica noastră prăznuiește duminica a doua din postul mare, numită și a Sfântului Grigore Palama. În esență, Evanghelia de astăzi ne arată că iertarea păcatelor este începutul vindecării de boli. Evanghelia după Marcu, din capitolul 2, versetele 1 până la 12, ne arată că Iisus, intrând iarăși în Capernaum, după câteva zile s-a auzit că este în casă și îndată s-au adunat atât de mulți oameni încât nu mai era loc nici înaintea ușii. Iar el le grăia cuvântul lui Dumnezeu și au venit la el aducând un slăbănou pe care îl purtau patru oameni. Dar neputând ei, din pricina mulțimii, să se apropie de el, au desfăcut acoperișul casei unde era Iisus și prin spărtură au coborât patul în care zăcea slăbănogul. Iar Iisus, văzând credința lor, i-a zis slăbănogului: Fiule, iertate sunt păcatele tale. Și erau acolo unii dintre cărturari care ședeau și cugetau inimile lor. Pentru ce vorbește acesta astfel? El hulește, cine poate să ierte păcatele fără numai singur Dumnezeu? Și îndată, cunoscând Iisus cu Duhul lui, că așa cugetau ei în sine, a zis lor: De ce cugetați acestea în inimile voastre? Ce este mai ușor, a zice slăbănogului: Iertate sunt păcatele tale, sau a zice: Scoală-te, ia-ți patul tău și umblă? Dar ca să știți că putere are Fiul omului a ierta păcatele pe pământ, a zis slăbănogului: Zic ție, scoală-te, ia-ți patul tău și mergi la casa ta. Și s-a ridicat îndată și, luându-și patul, a ieșit înaintea tuturor, încât toți erau uimiți și slăveau pe Dumnezeu zicând: Asemenea lucruri n-am văzut niciodată. Această Evanghelie ne arată că Mântuitorul Iisus Hristos în Capernaum, văzând credința celor patru oameni anonimi, pentru că nu li se spune care era numele lor, că au adus pe un om paralizat ca să-l vindece Iisus și neputând de intra pe ușă, au intrat prin acoperiș și au coborât patul pe care se afla acest om paralizat. Și Evanghelia ne spune că Iisus, văzând credința lor, adică celor patru, a zis slăbănogului sau omului paralizat: Fiule, iertate sunt păcatele tale. Această întâmpinare pe care o face Iisus omului bolnav, paralizat, prin cuvintele: Fiule, iertate sunt păcatele tale, ne arată că Iisus Hristos a înțeles sau a cunoscut că păcatul sau păcatele acestui om erau cauza îmbolnăvirii lui. Nu totdeauna bolile sunt urmarea păcatelor sau consecință a păcatelor, dar uneori pot fi urmarea păcatelor. Există însă și cazuri în care boala nu este urmarea păcatului, ci o formă de a preveni păcatele sau o lucrare a înțelepciunii lui Dumnezeu. Așa, de pildă, când un om s-a născut orb, s-a pus întrebarea dacă el a păcătuit sau părinții lui de s-a născut orb. Și Mântuitorul a spus: nici el, nici părinții lui n-au păcătuit, ci s-a născut orb ca să se arate în el lucrările lui Dumnezeu. Deci era acolo o pedagogie, o înțelepciune divină care explică această stare de orbire trupească, că apoi, prin vindecarea pe care o primește orbul din naștere, să se poată vedea lucrarea minunată a lui Dumnezeu. Altădată vedem că Sfântul Apostol Pavel, care avea o mulțime de daruri și descoperiri de la Dumnezeu, suferea de o boală și s-a rugat de trei ori lui Dumnezeu să-l vindece de boala respectivă și a primit răspuns de la Dumnezeu: Îți este de ajuns harul meu, căci puterea mea
se desăvârșește într-o slăbiciune. Cu alte cuvinte, a fost îngăduită boala, în cazul Sfântului Apostol Pavel, ca el să nu se mândrească de mulțimea darurilor duhovnicești pe care le-a primit, descoperirea de adevăruri mai presus de înțelegere. Și aici vedem că nu trebuie să ne pripim să judecăm pe cineva care este bolnav ca fiind neapărat bolnav din cauza păcatelor, ci trebuie să vedem că mai întâi este necesar să ajutăm pe omul bolnav, nu să-l judecăm, ci să-l ajutăm, cum au făcut cei patru oameni care l-au dus pe bolnav, pe omul paralizat la Iisus ca să-l vindece. Este în mod surprinzător acest om păcătos, căruia Iisus îi iartă păcatele, dar nu spune care sunt păcatele, ci doar îi spune: fiule, iertate sunt păcatele tale. În cazul acesta se vede că boala lui era urmarea păcatelor. Însă Mântuitorul Iisus Hristos este un duhovnic și un doctor desăvârșit, un duhovnic sau un păstor de suflete care iartă păcatele fără să le divulge, fără să le spună public. De ce? Pentru a nu adăuga la suferința bolii și o suferință a umilirii persoanei umane, o diminuare a demnității lui în fața comunității din care făcea parte. De aceea biserica a rânduit că spovedania este secretă și că duhovnicul nu are voie să divulge păcatele pe care le-a auzit și pentru care a dat în numele lui Hristos și cu harul lui Hristos iertarea păcatelor. Are voie să le spună, să diminueze demnitatea, să umilească pe cel care, în mod voit, se smerește pe sine prin pocăință. Păcătosul bolnav din Evanghelia de astăzi s-a pocăit, s-a smerit prin pocăință și prin suferință. El a adăugat la suferința bolii și pocăința și smerenia sufletului. De aceea a devenit și mai credincios, considerând că numai Iisus din Nazaret, doctorul sufletelor sau trupurilor, îl poate vindeca. De aceea Mântuitorul Iisus Hristos, când l-a văzut, a zis: fiule, iertate sunt păcatele tale. Iisus a vindecat o mulțime de oameni bolnavi, dar nu le-a spus tuturor: fiule. Desigur, avem și un caz când o femeie bolnavă de scurgere de sânge sau de hemoragie s-a apropiat de Iisus, s-a atins de El și s-a vindecat. Și atunci Iisus a numit-o pe această femeie fiică. Când Iisus numește o persoană fiu sau fiică, înseamnă că a citit în sufletul persoanei respective credință. Deci era un fiu al credinței, un fiu al credinței că Iisus îl poate vindeca, fiindcă în el lucrează puterea vindecătoare a lui Dumnezeu. Însă acest fiu al credinței devine și un fiu al iertării și al iubirii dumnezeiești prin faptul că Iisus îi iartă păcatele și le reînfiază, îi arată iubirea părintească al Dumnezeu prin iertarea păcatelor și apoi prin vindecarea trupului de paralizie. Aici vedem că Iisus este duhovnic desăvârșit și doctor desăvârșit. Mai întâi vindecă sufletul de păcate și apoi vindecă trupul de boala fizică. Deci această înfiere prin iertarea păcatelor, această schimbare de statut, și anume un rob al păcatului, devine prin pocăință și prin iertare un fiu al credinței și al vindecării. Este lucrarea harului, adică lucrarea iubirii milostive a lui Hristos
asupra oamenilor. De aceea, cei care erau acolo prezenți, cărturari, și erau invidioși că Iisus face minuni, l-au acuzat că hulește Iisus, pentru că numai Dumnezeu singur poate ierta păcatele. Evanghelia, deci, de astăzi ne arată că iubirea milostivă a lui Hristos vede unde este suferință care duce la pocăință. Și acolo unde este pocăință și credință că Dumnezeu îl va putea vindeca pe acest om bolnav, el numește persoana respectivă fiu al credinței și arată acestuia iubirea părintească a lui Dumnezeu, care este iertătoare și vindecătoare. Iisus îi dăruiește iertarea păcatelor acestui om suferind, smerit și pocăit, îi dăruiește vindecarea trupului și deci libertatea de mișcare fizică și capacitatea de reintegrare în comunitate ca om între oameni. Această putere iertătoare este și putere vindecătoare care ridică pe om și îl înfiază prin iubirea care izvorește din harul lui Dumnezeu și este arătată oamenilor. De aceea Evanghelia de astăzi ne îndeamnă să fim și noi milostivi, să ne pocăim pentru păcate, să cerem iertarea păcatelor prin spovedanie și să cerem vindecare de bolile sufletești și trupești, dar și să ajutăm pe cei bolnavi, să-i ajutăm să vină la biserică sau să ne rugăm pentru ei, mai ales pentru cei care nu știu să se roage sau din cauza suferinței prea mari nu pot să se roage. Cei patru oameni care îl duc la Iisus pe omul paralizat reprezintă pe toți medicii, personalul medical, preoții de caritate, cei dragi din familie care îngrijesc pe cei bolnavi, colegi sau prieteni care au grijă de cel bolnav. Toți aceștia reprezintă biserica rugătoare, slujitoare, în care oamenii se întâlnesc cu Hristos, doctorul sufletelor și al trupurilor, prin rugăciune și prin sfintele taine, mai ales prin sfânta taină a ungerii bolnavilor sau Sfântului Maslu. Anul acesta este dedicat îngrijirii bolnavilor în mod deosebit și comemorării doctorilor fără de arginț. Deci Evanghelia în post ne îndeamnă la spovedanie, la împărtășire mai deasă, dar și la fapte de milostenie în favoarea celor care suferă de boli sufletești și trupești. Astăzi facem în mod deosebit pomenirea Sfântului Grigore Palama. El este pomenit în fiecare an în 14 noiembrie, dar în mod deosebit, începând cu anul 1368, anul canonizării sale, trecerii sale în rândul Sfinților, doar la 9 ani după trecerea la Domnul, el este pomenit în a doua duminică din postul mare și aceasta pentru că a fost dascăl al rugăciunii și teolog al luminii necreate sau al harului dumnezeiesc. Sfântul Grigore Palama a trăit între anii 1296 și 1359. A trecut la Domnul în același an în care s-a înființat Mitropolia Țării Românești. În secolul al XIV-lea, isihasmul atonit a luat o dezvoltare foarte mare în multe țări balcanice.
Acest isihasm al secolului XIV-lea însemna o promovare a unui curent de rugăciune neîncetată. Și această rugăciune neîncetată a isihaștilor, a celor care se linișteau în locuri retrase, a fost o experiență deosebită a întâlnirii lor cu Dumnezeu, cu Harul Dumnezeu, cu lumina dumnezeiască. Când Dumnezeu voia, făcând de o experiență asemănătoare cu cea a Sfinților Apostoli Petru, Iacob și Ioan pe muntele Taborului. De aceea, în disputa sa cu teologii scolastici raționaliști, Sfântul Grigore Palama a arătat că scopul în omenirii Fiului Veșnic al lui Dumnezeu este îndumnezeirea omului. Și deci teologia lui a fost o teologie a apărării scopului întrupării, și anume îndumnezeirea omului. În Evanghelia după Ioan se spune că cei care l-au primit, adică cei care au crezut în Iisus, aceștia au primit puterea de a se face fiii lui Dumnezeu, fiii lui Dumnezeu după har. Iar Sfinții Părinți răsăriteni, mai ales Sfântul Marele Luptător pentru dreapta credință, Atanase Alexandrei, a spus că Dumnezeu s-a făcut trup ca omul să primească Duhul Sfânt și Dumnezeu s-a făcut om ca omul să se îndumnezească prin har. Mântuitorul Iisus Hristos, în fericirile pronunțate pe muntele fericirilor, a spus: fericiți cei curați cu inima, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Deci această vedere a lui Dumnezeu de către cei curați cu inima, care și-au curățit inima, sufletul, de patime egoiste, de păcate, prin pocăință și rugăciune neîncetată, aceștia vor vedea pe Dumnezeu. Și într-adevăr, începând cu secolul al IV-lea, se dezvoltă această spiritualitate a rugăciunii neîncetate, care se revigorează în secolul al XIV-lea și apoi în secolul al XVIII-lea, în secolul al XIV-lea la Muntele Athos și țări din Balcani, și apoi în secolul al XVIII-lea, mai ales în Moldova, la Neamțub, îndrumarea Sfântului Paisie Vericicovski. Deci această mișcare isihastă a arătat, a confirmat prin experiență duhovnicească adevărul din Evanghelie, că cei curați cu inima vor vedea pe Dumnezeu, și, de asemenea, că ei sunt profeții slavei împărăției cerurilor, pentru că atunci când Dumnezeu a binevoit, s-au învrâncit pentru un timp scurt, ca încă din viața aceasta pământească să preguste slava necreată, veșnică, a împărăției Preasfintei Treimi. Acea slavă pe care au văzut-o ucenicii Petru, Iacob și Ioan pe muntele Taborului. Deci Sfântul Grigore Palama combate o teologie raționalistă care vorbea despre o esență divină, o ființă divină care nu comunică deloc cu oamenii, și spune că Dumnezeu este iubire. Și pentru că este iubire, se împărtășește oamenilor prin harul său, care înseamnă iubirea sa arătată oamenilor. Și aceasta pentru că omul nu se întâlnește cu o esență, cu o ființă divină, ci cu persoanele divine. Ființa divină în teologia scolastică
era o existență în sine și în interiorul ei persoanele Sfintei Treime erau relații distincte sau zise de opoziție. Deci în interiorul ființei erau persoanele. Ori în teologia biblică și a Sfinților Părinți, ființa divină este conținutul persoanelor divine. Nu există o ființă divină impersonală, o divinitate impersonală, ci Dumnezeu este Dumnezeu Tatăl, care are ființa în sine și o împărtășește, o comunică veșnic Fiului prin naștere și Duhului Sfânt prin procedere. Deci ființa divină este una comunională, este conținutul persoanelor divine. De aceea Sfântul Apostol Pavel, când salută pe Corinteni, în epistola a doua către Corinteni, spune: Harul Domnului nostru Iisus Hristos, dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi cu toți. Acestea sunt energiile divine sau harul dumnezeiesc care izvoresc din ființa divină, dar nu se comunică ființa, ci iubirea care izvorește din ființa persoană. Pentru că această ființă este conținutul persoanelor iubitoare ale Sfintei Treimi. Persoana, taina persoanei este aceasta, că persoana rămâne un mister chiar dacă se descoperă și rămâne inepuizabilă chiar dacă își comunică iubirea în afara ei. Deci taina persoanei este taina transcendenței și în același timp a comunicării. Dumnezeu rămâne în ființa sa neîmpărtășibil, dar prin iubirea sa care izvorește din persoana sa se împărtășește lumii create. Dar această iubire există sau slavă a Sfintei Treimi înainte de a fi lumea. Este una veșnică. Nu este una doar manifestată în raport cu creația, ci există slava veșnică al Dumnezeu și înainte de facerea lumii. De aceea, energiile necreate sau slava veșnică lui Dumnezeu sau lucrările lui Dumnezeu dincolo de interioritatea sa, acestea sunt temelia îndumnezeirii omului. Sfântul Grigore Palama este un mare teolog ortodox pentru că a fost fidel Sfintei Scripturi și Sfinților Părinți și experienței Sfinților Isihaști. Și prin aceasta el a apărat o teologie a experienței, a îndumnezeirii omului prin har sau prin energiile necreate, neapuse ale lui Dumnezeu. Deci este un teolog al sfințeniei, al îndumnezeirii omului și în mod deosebit el arată că prin rugăciune omul se curățește și se luminează și că aureola sfinților din icoanele noastre arată harul lui Dumnezeu cel neapus, neînserat, care locuiește în oamenii ce se află în permanentă legătură sau comuniune cu Dumnezeu. Și el spune, în omul care se roagă, nu lucrează doar omul, ci și harul lui Dumnezeu care este chemat în rugăciune. Deci aceasta arată că biserica l-a prețuit foarte mult pe Sfântul Grigore Palama, deoarece teologia sa este o teologie a îndumnezeirii omului, a scopului ultim pentru care s-a întrupat Hristos. Ca atare, nu de mult, la cererea Bisericii Mitropoliei de Nausa și Campania, în al preasfințitului Mitropolit Pantelimon de Veria, Sfântul Sinod
al Bisericii Constantinopolitane, a trecut în rândul sfinților pe toți membrii familiei lui Grigore Palama. De aceea, așa cum vedem în icoana aceasta, el, arhiepiscopul Tesalonicului, este în mijloc, dar în dreapta și în stânga sa are pe mama sa, Caloni, și tatăl său, Constanțiu, iar alături de mama sa sunt cele două surori, Teodota și Epiharea ale lui. Și aici, în lângă tatăl său, Constanțiu, se află cei doi frați ai lui, Macare și Teodose. Și iată o familie de 7 persoane, trecute toate aceste persoane în rândul sfinților. Prin aceasta vedem că erau toți rugători, drept credincioși, nevoitori și postitori. Deci, duminica aceasta a Sfântului Grigore Palama ne arată că este mare nevoie de curățirea inimii prin rugăciune neîncetată, prin pocăință, prin spovedanie, dar și prin faptul că cerem ajutorul sfinților rugători, pentru că în biserică contează foarte mult nu doar rugăciunea personală, ci și împreună cu sfinții lui Dumnezeu, spre slava Preasfintei Treimi și a noastră mântuire. Amin.